Dar nu poți. Ei, nu poți. Încearcă, până poți. Filmează-mă. Ce filmează, iubito? Da? Da. Ia zi poezia aia cu iepurașul. Adică... Hai, nu te alinta. Nu te alinta, Zi bandit. data poezia cu iepurașul. Să vedem dacă îți mai aduce aminte. Dă-l jos, dă-l jos că nu are fermoarul închis. Dă-l jos, că dai jucăriile pe jos după aceea. Închide fermoarul. Da? Da. Până... Ce altă? Cine a dat? Închide-o și pune-o acolo. Închide-o, nu așa deschisă. Închide-o. Câta treabă are el, sărac. Te punem bine, uite-te bine numai pe el. Uite jos aici. Așa. Da? Nu, asta, de babă. Păi nu pot să zic bravo, că îl pui greșit. Când îl pui corect, mama zice bravo, dar dacă îl pui greșit, De babă. dar îl pui greșit, mama. Uite-te, stai arăt cum trebuie, nu așa. Așa și cacea. Ai, vezi că nu vrei să asculți? Nu vrei să înveți? Uite. Ce? Cum? Așa se pune? Nu. Păi vezi, Așa, da. vino să-ți arăt cum. Da? Uite. Îl ții așa, bagi mâna așa. Nu? Îl ții așa. Și mâna în altă o bagi. Da. Acolo. Așa. A, uite. Bravissimo. Ha? Așa. Așa. Bravo. Ai văzut? Acita, cita, cita. Acum zice mama bravo. Oh, lasă cu ăla în pace, că nu e frumos. De babă. Bravissimo. Vezi că-ți vine rucsacul în cap. Dacă te apeși. Zici mă și mie poezia aia. Nu gâdi. Zi-mi poezia aia cu iepurașul. Cum te joci tu cu mama? Cum te joci tu cu mama? Asta mă duc. Și mă uit la asta. Da. Diga. Păi ce facem? Nu cu picioarele. Am lovit un pic. Nu, că mama, și plan. Floricel. Ești fericire meu? Da. Salut, tata. Da. Și pe cine iubești? Pe tata și pe mama. Pe amândoi? Da. Bravo! Și pe tine cine te iubește? Mama. Și cu? Tata. Bravissimo! Băi, uriașule! Băi, uriașule, nu te urci cu rucsacul. Gata, dă-l jos, dă-l spate. Ai văzut că doar umerii, mama. Așa, dă-l jos. Pune-l pe masă. N-am făcut cu ei. N-au căzut jucăriile, că ai închis fermoarul. Câtă puci cu tine? Cărătuca mea! Tu, cărătuca mea! Te văd capul tău. Ce faci tu? Te văd capul tău. Te bagi în capul meu? Da. În gâtul meu. Ăsta-i cap. Ăsta. Ăsta e cap. Și aceasta-i guriță. Ce-ți nas. Bravo. Dă-mi și-o papucii. Dă-ți.
Da. Așa de învăța mama să pui papuci? Nu înțeles mama să pui papuci. Jos lângă tine aici, când cobori, să iei lângă tine. Tu când cobori ce faci? Te duci să-i cauți? Da. Păi nu e frumos, mama, nu se pune așa. Mami v-a procurat. Unde l-ai aruncat? Îl cauți. Că dacă tu îl pui frumos jos, îi vezi și îi găsești. Dacă tu îi arunci, nu-i mai găsești. Ăsta-i ea, ăsta-i. Cu ăsta de copii. Nu cu ăsta dat. Ăsta-i tăța, ăsta-i tăța. Asta a făcut. Nu? Asta a făcut ăsta. Asta a făcut ăsta. Am văzut. Când a trăit, asta a făcut. Asta a făcut. Am văzut. După aia a trăit. Păpucul ăsta e ca un băbdit. Băgața, după aia jucă pe tine. Uite, svedit. E bătit papucul? Uite, Numai că. nu te dați. Așa, bravo. Îi pui lângă tine, ca să iei lângă tine. Nu? Aici, așa, îi așezi frumos. Să nu-ți dai în cap, să nu țineți de el. Asta. Mama, uite pizza. De ce te-ai piat? Păi era chiar la margine cu amândouă picioarele. Mama, uite pizza, nu. Mama, asta am făcut. Asta am făcut. Așa e făcut? Da. Și mama uite pizza azi. Mama de pizza azi. Pe el, tata. Ca să vin pe aici. De ce mi-ai aruncat, mă, bermundele mele? Ca să dau pe aici, ca să dau pe aici. Ia de să stea el pe acolo, de acum. Sară. Și ăla arunci? Tot arunci? Nu, le pune frumos jos. Tot Dacă arunc. tu tăceai din gură, le pune frumos jos. Aruncă, tată, tot. Nu. Zi-nu-i frumos, tata. Aruncă, băi, tot. Unul, că să mă aud. Că să, da. Că să așa, da. Aruncă-l, băi. Ah, și tare la Chia, au. Ce ai, măi, caratistule? Vezi că ai să faci de Am idee. Tata, are show-uri în cap la ora asta. să consumă curentul și costă. Costă bani. Uite tot. Văd. Asta cu bacon. Like it. Așa face tot. Da. Păi uite. Ce pământ. Nu, mi-l dai în mână mie. Dacă nu asculți, mă supăr rău pe tine eu. Bine, Dă-i telefonul la mama. bine. Da. Grație. Păi mă uci să mai tare. Ai văzut ce-am făcut la picioară de aici? Uite. Ai văzut? Ai văzut? Ce pățești dacă ești obraznic? Ai mâncărit la ouă? Au! Asta e tata. Văd. Și mama pita picioară. Te lovești dacă ești obraznic. Gata, tată, nu mai sunt.
cap. Mergi jocurul. Acă, mama. Adică... Acă. Acă. Da. Acă. Păi te doare, acă. Nu mai sări, iubitul, gata. Nu mai sări că îți faci rău. E bunicuță pe iubită. Am trăit ta. Am văzut. Treaba ta. Pe tine dură căițele după aia. L-a văzut. Eu știi că... Păi știu, nu știu. Bunicuță.